Oparia, știu că tu te-ai simțit și mulți elevi chiar asta au gândit. Dar elevă cum ești tu, n-am avut prea des nu. Toate au cam dispărut cât am clipit. Înțeleg bine că poate ai rezerve, creier ca al tău să ai e foarte greu. Dar de nu câștigăm chiar, eu ți-am explicat cam clar ce se întâmplă fără un scor câștigător. Scoate magia, scoate magia. Dacă pierdem ești de vină în orice fel. Am fost în uz și în abuz, de ce n-am face chiar și noi la fel? E puternic, este magic, dacă pierdem va fi tragic și se duc și cunoștințe tone întregi. Șansa chiar nu mai apare, nu vei regreta tu oare, zău nu merită magia să o înțelegi. Scoate magia, scoate magia. Nu suntem prieteni și asta e tot. Interesul și frenezia e să vedem cum cade tot în pielea lor. Ce sugerez e foarte simplu și eficace, orice zici. Mai mult să afli ai vrea tu despre magia strânsă aici. Cât despre mine și despre alții, ce se cuvine noi am vrea. Școala noastră să câștige, exemplul meu va continua. Scoate magia, scoate magia. Ce păcat ar fi să fim codași. Dar câștigăm, ne scoți magia. Și dacă bani de astăzi nu ne lași.